Hai că eu mă duc acasă. Ceau. Mai vorbim mâine. Pa! Salut! Băi, uite, am și eu o mică problemă. Am mâncat până sus și n-am nicio țigară, dar și eu cum să țigară. Băi? Păi n-am nicio țigară și... Da, vedeți. Ok, mersi mult. Rămân dată, salut. Du-te la reacare. Eu mă duc jos la țigari.
joc și eu un snake acum. Bă, ce facem, mă, cu ăsta? Trezim? Trezește-l, Nana, bă, trezește-l. Nu vezi? Omule, trezește-te. Hai. Bă, hai, bă, trezește-l, mă, ca lumea, mă. Sus. Hai. Ești bine, mă? Hai, mai. Unde sunt și? Cine sunteți voi? Eu sunt Radu. El e Mihai. El e Ismail. Mircea e pe undeva prin frigider. O să-l vezi. O să-l recunoști, sigur, da. sigur. Și Ciobi e jos la scară, îl cunoști și pe el imediat. Hai, îmbracă-te, avem treabă. Mergem, hai. Ia-și Ce un treabă, tricou. sunteți nebuni? Taci, mă, din gură, ia-ți un tricou pe tine, hai că mergem la un chef. Nu, eu mâine am școală, nu e niciun. Nu, mă, ăsta de școală, stai, te duci la școală, ăștia. Hai. Bă, vii, mă, om serios, hai. Stați să-mi iau un tricou. Hai. Hai, am ești gata? Gata, mă. Hai. Hai. Hai să mergem. Mircea, Băi, mergem. Mircea, hai, tati, ieși din frigider. Că strângi timbre sau că tragi pe nas, că nu poți fără femei sau că pui ierburi în atlas. Poți să-i spui oricum, eu le numesc vicii, atâta timp cât cantitatea îți provoacă delicii. E vorba de dependență, nu contează drogul când te îngropi în ceva și ai uitat scopul. Tremur și lipsește acel ceva, fie că e mouse-ul, fie că e undița. Îți găsești mereu alte ocupații, majoritatea luate de la alții. Uiți de prieteni și în general de toate și influențezi la rândul tău mai departe. E o scuză sau pretext când ai scuză, e consolarea ta când alții te acuză. Te amuză când din vorbă în vorbă găsești obsesia ta la altul în altă formă. Schimb de vicii, nimic anormal, caut în continuu o ieșire din banal. Nu posed, la imaginație porți, fără vicii am fi doar niște roboți. Schimb de vicii, nimic anormal, caut în continuu o ieșire din banal. Nu posed, la imaginație porți, fără vicii. Alo, da. Bună, ce faci, pui? Ce să fac? Uite, sunt pe acasă, mă relaxez un pic, tu? Eu mă gândeam la tine și aș vrea să te întreb dacă mâine dimineață mergem împreună la școală. Da, ok, ne vedem în dimineață. Da, da, în locul cel obișnuit, nu? Ok, rămâne pe mâine dimineață atunci, noapte bună. Ok, și eu te pup. Ceau, papa. Ce vrei la 11? Matematică. Las că și eu am sport. Mergem la o cafea. Ok, mergem, dacă dă-ți. Ok, la 11 mergem la o cafea. Bă, eu mă duc cu prietena la o cafea, nu mergem. Bă, stai mă, unde mergem? Vezi, las că vezi. Bă, da. Bă, mai dați, Mișcă.
Mai cu Cali. Dar ce cu atâta grabă? Hai, dragă, să vină și ea. Nu, că bine, știi traseul. Bănesc. Un drum, o chestie, o țigară, o pălincă. Da. Mai bătrânit cu mine. Hei, ce ai cu ea? Taci. Ce, tu să taci, mă, bă. Hei, băi, băiatul, îi Bine, gogule, stai tatu. Tu să taci. Hei, ce, băi, credeam că suntem prieteni. Taci. Ce prieten, tatu? Băi, prietena mea. Taci, mă! Comentezi, a? Să vină în bar. Nu! Nu! Lăsați-l! Ce aveți cu el? Nu! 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 Bă, mai ținem câteva zile, mai facem rost de niște bani pentru droguri și după aia o dăm mai departe. Am un prieten în Italia și ne-am scos și pe o pernă. Hai, mă, să mergem. Trezește-te. Hai. Ne grabim. Mergem să cunoști pe cineva. Ba da, cine rămâne cu fata? Lasă că rămâneți mai. Bine, hai. O să ai grijă de un camer. E prima. Tu să nu mai comentezi că iar te încingem. Hai, mă, ce-o fi? Ce cauți? Și puțin... Poliția, nu mișcă nimeni! Radule, mâine pe perete! Portează picioarele! Îți vă picioarele! Așa, ce-am departate. Așa, și el cu partea cealaltă. Hai, am avut o. Hai, mișcă!
Lasă-o, lasă-o, o după aia, o după aia pe asta. Lasă, nu mai e. O după aia. O pe asta. Știi ce înseamnă asta la pârnaie? Altă lume s-a deschis atunci când tu ai intrat. Ai fost afară băiat, dar trebuie să fii respectat. Te gândești că nu mai știi nici ce să faci când ești. Câți ani ai de făcut, dar nu știi dacă mai pleci. O să vinzi iarbă și albă când ești iar pe stradă. O să tai gâtul la oameni să iei banii grămadă. O să-i spui la nevastă că acum ești pomponar. O să-i spui... Să fii cu mine. Bună ziua, Michi este? Nu, s-a sfârșit acum un an. E vina ta, nenorocitule. Tu ai băgat în asta. Pleacă! Aveam totul. O singură greșeală mi-a stricat viața și mi-a omorât prietena. Când mă uit la mine cel ce-a fost, am ieșit rebelul fără rost. Nu am trăit decât pentru o zi, nu am mirat a fi. Am pierdut și nici că am știut